Ce ai prins aici, Ștefan? Acum, ce uitam la jelibonul ăsta, să cred că am prins un momitor de Dunăre. Bună dimineața, dragi pescari! Și bine v-am găsit de data asta la o partidă de pescuit pe Balta Zarguzoni în Constanța, unde încercăm să prindem un caras, pentru că am mai văzut și alți pescari că prind, și încercăm să prindem și un șalău la peștișor sau la spinning. Cum spuneam, am început partida pe caras. Aici am lăsat ancăi pe viermui și pe mămăliguță. Am zis să încercăm pentru că temperatura este pozitivă, sunt 17 grade. 16-17 grade, a ieșit și soarele. Și am zis să încercăm și la stimabilul caras, că nu se știe niciodată de unde sare iepurile. Apa acolo are în față undeva la aproape jumătate de metru. Uitându-mă și la vreme și la presiunea atmosferică, am zis că de ce nu să încercăm să pescuim și pe caras. Balta este, să zic așa, plină. În față se pot vedea alți pescari, sunt pe dig. Balta mică de la Zarguzon este momentan închisă și, din ce am înțeles eu, într-un sistem, să zic așa, privat, se vor face concursuri de feeder. Presiunea este de 1008 kilopascali. Nu știu dacă este o presiune neapărat bună, dar încercăm. Ia spune, Anca, cum e? Bine că a ieșit soarele. A fost foarte frig și umezeală. De aceea mi-am pus și o piatră pe care să stau cu picioarele. Sunt surprinsă de cât de mulți pescari sunt pe baltă. Da. Chiar am văzut acum când ai zis mai devreme că balta mică este închiriată, au venit 6-7 mașini, mașinile pline, deci activitatea este. Iar înainte de a ne opri în acest loc, lângă bază, pescarii deja prindeau caras cât palma, dar erau unul lângă altul, unul lângă altul, zici că erai pe Bosfor. Da. Nu văd unde ai mai putea, sau de ce s-au îngrămădit acolo. Dacă aici am pus ancăi pe caras, în partea asta altă am lăsat o boloneză cu peștișor și voi monta și un feeder și am să-l încerc pe buchet de viermuși. Ce ai prins aici, Ștefan? Acum, ce uitam la jelibonul ăsta, să cred că am prins un momitor de Dunăre, un fir textil de trai și camionul, cărlige la fel de mari. Probabil că oricare de cărlizar cu zon sunt talan de 50 de kg, 100 de kg. Dacă te grosie, zic că este un 0.40-0.35, care și asta bineînțeles că e rupt. Da? Și vreți, dragi pescari, să prindeți aici balene. Adică nu era suficient un 0.20, un 0.25 sau ce un pește, chiar dacă e mare. Ca ușor îi dai firul, obosești și îl scoți. Nu e nevoie de așa ceva. Zici că e mărțișor. Da, asta pescuim pe Zarguzon astăzi.
Să-l dăm deoparte și să-l aruncăm. Da, este ora 12:30, stăm de 3 ore, să zic așa, poate și mai bine. Momentan n-am avut nicio trăsătură. Am casat pichi, s-a băgat la un remi. Aici în față avem pe peștișor, lângă avem pe peștișor. La asta de feeder am schimbat, am pus un popa micuț de 4 mm. Nu avem nicio acțiune. În schimb, la spinning am arătat și mai devreme, prins așa ceva. Nu știu de ce ai merge să pescuiești cu așa montură. Nu neapărat că n-ar fi bine făcută, dar e o montură pentru pește foarte, foarte mare. Nu-i văd rostul. Dar mă rog, curățăm balta. Nu sunt expert. Să mai stăm puțin. După care ori vom schimba locul, pentru că s-a pus și pe vânt și se simte un pic răcoare. Ori vom merge spre casă, bucuroși că am ieșit în natură și ne-am încărcat bateriile. Poate când se mai încălzește lucrurile o să stea altfel și cu siguranță atunci pe Zarguzon vom avea parte de capturi și de acțiune. Momentan nimic. Am vorbit și cu celălalt pescar de pe baltă și nici la ei nu s-a întâmplat nimic, ca doar la intrare, să zic așa, unde au clădirile de stau ei și vând pește. Acolo am văzut de dimineață când am venit un nene cu un caras cât palma. Acum fiind la distanță, nu știu dacă era pentru șalău sau pur și simplu asta a reușit să prindă. Ce ai prins, Ancule? Orșioară. Anca care pescuiește și nu a prins nimic. Ba da. Am prins o roșioară. O roșioară. M-am și fotografiat cu ea. Și acum trebuie să mai intre măcar un guvit. De 2 cm. Cam asta a fost astăzi la Zarguzon. Am schimbat locul. Am încercat și pe peștișor, am încercat și pe pătrățică și pe viermuși. Sunt foarte mulți oameni care vin după ora 14, în special localnici, ca să vadă dacă s-a prins pește orba. Vin și întreabă pe balta, am văzut că este o regulă, treaba asta. Și își plătesc taxa doar în funcție de ce s-a prins. Mi se pare o treabă corectă. Asta în primul este rând pentru cei care gestionează balta. Pentru că sunt destul de mulți. Da, din păcate n-am făcut nimica și o să spunem stop partidă. Nu doar noi. Da, nu s-a prins deloc astăzi pe baltă, n-am văzut pe nimeni să prindă. Am văzut cel puțin 20 de mașini. Nu am mâncat, n-a fost ziua lui astăzi. Dar măcar a fost frumos afară, nu a fost frig, nu a fost umezeală, chiar. Da, așa că
Fiți pe fază, o să urmeze filmări și mai interesante, și mai în detaliu, și mai frumoase. Peștele să vină. Peștele să vină și vă mulțumesc că mă urmăriți.